transferul la Galatasaray a fost puțin făcut repede, dintr-o dată, imediat. Nu a avut timpul necesar să se ambienteze. Antrenorul care a crezut în el și care l-a debutat, Fatih Terim, a fost exonerat. Noua conducere a echipei Galatasaray, mă refer la nou președinte, nou vicepreședinte, au o altă mentalitate, vor campioni bătrânei în vârstă, la terminarea vârstei, cu contracte mari, mă refer la sume de bani de 2, 3, 4 milioane, dar fără să aibă sume de transfer. Morțan și Căldou au fost împreună plătiți mai mult de 10 milioane de dolari, 11 sau 12. Nou antrenor care a venit nu l-a lăsat să joace atât de mult, încât Galatasaray cu această nouă conducere a preferat să nu-și piardă acești jucători tineri care mai au încă 3 ani în afară de acest sezon, încă 3 ani contract cu Galatasaray, și să-i împrumute. Am găsit această posibilitate la Pisa, unde l-aveam pe Marius Marin. Înainte de Moruțan mă cheamă președintele și directorul sportiv, care nu e altul decât fratele lui Chiellini, George Chiellini, care a jucat la Juventus atâția ani, se cheamă Claudio Chiellini și el a jucat, dar acum e director sportiv la Pisa, și împreună cu președintele m-au întrebat ce ar fi să facem una Pisa rumena. Una Pisa rumena, exact ce mi s-a întâmplat în 91-2, când am făcut o Brescia rumena. Am trecut atâția ani cu Lucescu și cu cei 3-4 români care au jucat la Brescia. Am zis, bă, nu vă e teamă că vă hazardați cu 3 români, zic, eu am avut o experiență, nu, Giovanni, mergem pe mâna lor și facem o Pisa rumena. Au luat și un antrenor de divizia A, pentru că ei cu antrenorul care l-au avut, l-au dat afară și acum îl au din nou, cu care s-au reabilitat puțin și sunt la mijlocul clasamentului, au crezut că dacă aduc un antrenor din seria A, pentru că înainte de asta, anul trecut la terminarea campionatului, eu au jucat finală cu Monza, echipa lui Berlusconi, ca să intre în divizia A cu antrenorul care e acum. Au pierdut după ce au condus cu 2-0, cu 3-1 și așa mai departe, și au început cu acel antrenor de divizia A. Acel antrenor a debutat cu 2 înfrângeri, un egal în primele 3, încă un egal în a 4-a partidă, și l-au schimbat și au adus pe vechiul antrenor cu care a jucat acea finală, care încă avea contract cu ei și era plătit chiar dacă nu antrena. Acest antrenor pare că a îmbinat acest grup de jucători talentați și cu jucători muncitori, și în ultimele 5 etape cred că a făcut o medie de 10 puncte, care i-a scos din zona aia periculoasă. A făcut ca Marius Marin să devină capitanul echipei, a făcut ca Rus și Cicâldou să învețe, să se antreneze toată săptămâna ca să poată să joace sâmbătă sau duminică, și sper că au înțeles, pentru că amândoi au jucat, Rus a jucat bine, a câștigat echipa, Moruțan are 4 goluri și 3 asist, mi se pare, au venit la echipa națională, au dat goluri și aici, și el, și Rus, și dacă Moruțan va continua așa și va marca 9-10 goluri și 4-5 asist, va rămâne în Italia. Nu știu dacă la Pisa, dar va rămâne în Italia. În Turcia nu se va mai întoarce. Asta vă garantez eu.